Verde, Loredana Lupescu și Corina Munțiu. Mia Rogoberte, o bună prietenă, un om bun și frumos, de profesie inginer, dar un poet talentat, o scriitoare care a scris și sper să mai scrie și în continuare. O știm foarte bine de pe scena Teatrului Iugojan, o prezență vie la toate evenimentele culturale. Mia Rogoberte. Am o întrebare. Marius Bațu mai cântă? Adevărul că după așa o mare vedetă vin eu cu poeziile mele. Târziu un flor de tei, se numește poezia mea, cum luna martie este luna iubirii, a dragostei, a primăverii, eu zic să amintim doar de iubire. Nu cred și nici nu vreau să cred că e târziu sau prea devreme. Spre șansa gândului alerg, servindu-mi vise și catrene. Pe șoapta gesturilor tale plutește iar dorința în mine. În brațele continentale se nasc cuvintele senine. Și iar iubirea e de vină, un suflet prea învolburat. O simplă atingere de mână, bărbat nebun mai fermecat. E prea târziu pentru iubire sau prea devreme în viața mea. Prezent fățarnic, omenire. În dor se neacă inima. Dă mâna să-mi ating curajul ce stă la pândă în ochii mei. Dă un sărut și apoi necazul se va preface în flori de tei. Cum aș putea? Cum aș putea să ajung la tine să tulbur albastrul apelor atât de line? Spune-mi pe ce cărări să mai apuc și să mă duc, să mă tot duc. Dar luminița din tunelul așteptării veghează zi și noapte la capătul răbdării. Cum aș putea să ajung în al tău pat, să inventez povești ca cele de la sat și apoi să-ți sar în brațele imense, plutind pe undele concentrice și dense. Dar ce departe eu de tine sunt, îmi bate în piept cuvântul crunt. Cum aș putea, iubite, să te ating, săruturi pătimașe într-un ring și apoi să adorm pentru o veșnicie la pieptul tău, cel cu miros de ie, cu sute, cu săruturi, mângâieri și dor, iubește-mă, din dragoste eu vreau să mor. Cum aș putea, iubite, ca să te sărut în gânduri zbuciumate te-am avut și îmbrățișarea ta înfierbântată, iubindu-ne ca doi nebuni deodată, să-mi aduci pe un petec de hârtie iubirea ta ascunsă sub oie. Povestea românească, iubirea ta ascunsă sub oie. Foarte frumos, Mia. Trei doamne frumoase, talentate. Este sărbătoarea femeii, 8 martie, Loredana Lupescu. Această poezie a răsărit precum un ghiocel în prag de primăvară, de sub zăpada rece, dar iată că a răsărit și vă sunt dăruiți acești ghiocei dumneavoastră femeilor de către Mia Rogoberte, cea care a scris această minunată poezie. Este martie. O adiere de vânt în gâdile obrajii. Ascult tăcerea orașului plăpând în dimineață. Câte vise, câte speranțe în această zi frumoasă. Câte forfotă, surâsul primăverii coboară peste Lugoj, o lume plină de flori, oameni și flori. Este martie. Este luna care trezește spiritul, trezește bucuria, nebunia, trezește dorul și ne aprinde sufletul. Este luna dragostei, este iubirea. Ne prindem inimile de mâini și ne scriem poezii. Ce minune! Atâta veselie, atâtea sentimente stau rezemate de dig. Atâta căldură,
O întrebare îmi amintește de tine. Îmi amintește de vremurile când adormeam pe genunchii tăi. De unde atâta fericire, Doamne? Întotdeauna îmi răspunde sufletul de parcă numai el ar exista în mine. Vine din noi, din tot ce există în mine. Din tot ce există pe pământ, din glas, din privire, din atingere, din sărut. Este martie acum, este martie și mâine, este martie și poimâine, este martie în viața noastră. Mulțumesc, Mia. Și o poezie de domnul Laurean Lodoabă, care n-am citit-o, o să citesc pentru prima dată, tot așa. Se numește Ca o ploapă de plumb. Închid ochii. Peste mine au trecut capriciile anotimpurilor ca un tăvălug. Au curățat totul în cale, de la primul sărut până la ultimul. Sub un soare tot mai străin. Este ultima dată când văd trandafiri în floare, cum se coc cireșele zi după zi, printr-o fereastră prin care soarele se depărtează de mine și lacrimile sunt tot mai dese. Îmi este dor de cerul copilăriei, dispărut ca o perdea ruptă de la geamul în care te mai văd pentru ultima oară. Cireșele se pârguie tot mai încet, cu fiecare an, cu fiecare minut, cu fiecare secundă și dintr-o dată întunericul a alunecat peste mine ca o ploapă grea de plumb. Mai suportă una? Și o frumoasă poveste de dragoste scrisă de domnul Adrian Comescu. Mi-e imposibil fără tine. Nici nu mai știu dacă erai frumoasă și nici în ce culori îți sta mai bine. Știu doar că amintirea nu mă lasă și că e pur și simplu imposibil fără tine. Vizionez femei nenumărate, femei interesante mă mai sună, dar rece și străin mă simt de toate și nu mă văd cu ele împreună. Nu pot nici să-mi explic întreaga dramă care a decurs din întâlnirea noastră, dar vechiul loc al dragostei mă cheamă și tu îmi faci cu mână la fereastră subtile explicații cui i-aș cere. Tot prostul face pe interesantul. Și în condamnarea asta la tăcere, mai conversez de-a surta cu neantul. Și cum să transformăm iubirea în ură, de ce noi, ci solii, să lucreze și să pătăm simțirea cea mai pură, punând incendiul tot în paranteze? N-aș vrea să te îndârjesc sau să te sperii, nici să te fac să te îndoiești de mine, dar eu te-am adorat
fără criterii. Estet bolnav al patimii de pline. De dragul tău am fost cu lumea în luptă. Te-am apărat de bârfe și de crivăți. Și după toată vechea neîntreruptă, cedezi numai în luptă împotrivă-ți. Și totuși tu ai fost cea mai frumoasă. La mine în brațe îți fusese bine. Obsesia iubirii nu mă lasă și mi-este totuși imposibil fără tine. Frumoasă rostire, actrița Loredana Lupescu, ne-a încântat. Urmează Corina Masiu, tot o doamnă frumoasă și talentată. Care nu este actriță, am făcut mantra, adevărat, am făcut... Da, populară de artă, dar nu am iar cu jucătă. Da, spune Masiu. Am un sponsor pe care vreau să vă mulțumesc. Domnul pensiunea Lois. Deci pentru că în această seară și nu numai și în această săptămână și de fapt toată luna sărbătorim primăvara și natura și femeia și dragostea, am ales să dau viață unei frumoase poezii din volumul Mirabela Scânteia a Mariei Rogoveanu. Izvorul. Mă puțin, aveam nevoie de liniște. În piept îmi bate dorul, e prea tare. Simt că mă năvuș, încep. E atât un farnec și iubirea care îmi spune că o să-ți fiu la piept și o să adon cu drag la pieptul tău. Un somn înmiresmat și nu știu de mulți. O să culeg frăguțe coapte din părul meu, îmbrățișat în vise, să ne iubim tăcuți. Urc dealul și răzbat ca să aud izvorul, te caut printre tufișuri în biata noapte. Mă ascund de mine. Iată dorul. Atunci încep plutind pe șoapte și calc grădina. Florile mă strigă tare, a câta oară îmi parfumează părul. Mi se preface viața sărbătoare, foșne de frunze, greierii, decorul, ce dragă mi-e cărarea, ce dor mi-e de tine, ce dulce este noaptea cu bufnițe ascunse, crepește-te în brațe de mă ține, ascunși în cazemate nepătrunse. Cu mâinile curate și pâlnie făcute, ne bucurăm de roza trupurilor noastre. În apa de izvor, bătaia păsării de munte, ne îmbătăm în zborul către astre. Îmi văd grădina, iar florile mă strigă tare, să-mi parfumeze iarăși părul. Iubirea mi-o fac astăzi sărbătoare, și cântecul, și dansul, și decorul. Cum spunea Mia Rogoveanu, dar Marius Bațu mai cântă oare astăzi?